Vânzare și hai să începem. Primul lucru este, hai să începem cu baza. E un nou joc numit Peppermint sau ceva genul ăsta, dar n-a chiar început să zic. Haideți. Exact, asta este un joc foarte ușor. Știți să zic, foarte ușor. Cine n-ar ști să-l facă, da. Nu este greu deloc. Asta că aici am găsit iarăși, bine așa. E primul. L-am mai făcut o dată singur. Păi, dar ce, cum se face, domnie? Am uitat. A, da, gata, i-amintesc. Nu știu ce se făcea. L-am făcut. Și așa. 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 Și așa. Perfect. Este n-a putut eu să trec atunci. Da. Asta e la greu. Bă, nu uite, ăsta n-a putut eu să trec atunci. Mă știu eu. Dar nu mai contează de care n-am putut să trec, de care am putut să trec. Dacă există și eu că trecem. Ghilimele trecem pe ăsta. Asta e bun, nu? Sper. L-am făcut. Încă stea. Deci, uite, asta e cel mai greu. Vedeți? Are dreptate. Asta e chiar greu. Ăla nu mă să fac. Deci, primul lucru, să facem asta. Așa. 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 2 stele. Bă, nu e așa de greu asta. E foarte greu de atunci. Lasă, nu știe nimeni, doar noi. E bun? E bun. Hai, lasă vreo jură că ești șmecher. Numai boș știu să fac așa ceva. Holy shit. Nu, e chiar greu. Așa. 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 No, rămânem cu asta, da. Cred că în episodul viitor. Pui mei, nu știu să fac. Da, fac eu sen. Ah, gata, uite, așa e mai simplu. Nu, bă, dar vreau să dau și la ăla. Ce-aș chiar proști, nu mă lasă să fac. Ce greu e. Ei, gata. Ui, că-l facem. Na, că nu mai e așa de greu, n-a de văzut.
Te rog, lasă tăi acolo, mă. Stai acolo, Zrel. Hai, încă o dată. Așa se face, fiți atenți. Boc. Ai făcut? Boc. Așa. Bun, și ăla. Asta e mai greu, țără. Așa. Nu pot să-l fac. Uitați. Ei, cam atât pentru episodul ăsta. Ne vedem data viitoare. Pardon, ai mi de mătură. Încă una, încercăm. 5. Așa să facem acești toți. Ne, așa se face. La revedere, ne vedem pe data viitoare.